Am căzut super prost, dacă nu mă aruncam din elicopter mă dădea instant. Avea ținta exact pe mine, strălucea. Bob, eu să mi piși, nu? Nu, așa. Cred că vine un king spre tine cu o mașină. Pentru că ești lângă un magazin unde automat că va veni să cumpere ceva. Da. Îi și văd pe geam. Uh, Să nu te miști dacă te duci.